Haideți să vă zic pe scurt ce se va întâmpla în episodul de azi. Eu cu Cristi și cu câțiva prieteni am fost în acest spital abandonat de boli infecțioase. Este un spital în apropiere de Constanța, este prin Agigea. Ne-am pierdut puțin pe drum, ne-a luat ceva să ajungem acolo, deci se făcuse deja seara când am început să filmăm. Long story short, am găsit seringi, chestii de spital, am găsit numele meu scris pe un perete de acolo, multe chestii creepy și partea de la final, care este efectiv cea mai înspăimântătoare chestie care s-a întâmplat acolo, a fost să auzim vocea unui bărbat. Era un om fără adăpost acolo, dar când a țipat, îți dai seama că ne-am c***at pe noi de frică și am fugit. Te buce aici. Poate vedea pe fața mea că zâmbeam, dar nu, eram în teroare completă. Dacă vreți să mai facem clipuri cu Gașca, nu uita să apăsați pe butonul de like și rămâneți până la final. Salut, eu sunt Vlad și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi facem ceva mega nebunesc. Sunt aici cu Cristi și cu toată Gașca care este în spate și momentan nu-i vedeți. Ce facem astăzi? O să fac turul găștii. Suntem aici cu toată lumea, vă rugăm frumos, Grama, Valeria, Irina, Pia care filmează și Ruhi care deja a intrat în spital. Și mașinuța mea acolo. Inițial voiam să venim aici cu o tablă Ouija. Între timp nu am găsit și m-am decis că este o idee foarte proastă să venim cu o tablă Ouija aici. Așa că pur și simplu o să explorăm. Ah, mulțumesc, mai multă lumină. Okay. Ok, eu zic să intrăm. Hai. Și eu. Unde-mi e telefonul? Da, unde-mi e telefonul? Mamă, am început bine. Cristi și-a murdărit izurile. Ok, mergem. Este tot drumul ăsta creepy, fix cum intri. Bă, deci uitați-vă ce e în jurul nostru. Păi, ce e aici? Aoleu. Bă! Coaie! Nu m-ați văzut, coaie! Bine, acum te văd și eu. Ce faci, Ruhi? Bine, tu? Foarte bine. Am încercat să vă scrie. Ce încercai să faci tu aici? Vreau să mă ascund de Bau Bau. Tu ai devenit Bau Bau între timp. Bia, spune-mi și mie ce e aici, că n-am înțeles dacă e spital, okay, ce-a fost aici. Nu, deci aici a fost un sanatoriu, mai degrabă un ospiciu. Ce trebuie să scrie acolo? Birou. Birou? Grava direct în birou, ok. Aici erau aduși oameni care aveau probleme mentale. Și am intrat oficial. Vai de viața mea. Hai, efectiv. A căzut avanul. Cum naiba m-am gândit eu să aduc o tablă Ouija aici? Locul ăsta era mult mai creepy dacă eram singur aici, dar de moment ce sunt cu 10 oameni e în regulă. Ia uite. Marș. A, poți să cazi? Chiar nu vreau să știu ce e acolo. Așa că... Ia să auzi, fă liniște. Ce? Nu știu mai auzi. S-a auzit ce? S-a auzit un buzăr. Da, s-a auzit un... Da, și eu am auzit la fel. Mașini? S-a încins creierul ăsta. Știi că mereu trebuie să te uiți în spate. Dacă tot sunt ultimul, mă uiți și în spate. Bă, ce faceți? De ce vă speriați? A căzut o piatră de nicăieri? Fuck. Deschizi așa, cade scara și te urci, super oricum. Mai cade scara? Da, mai știi? Aveți să vă opriți blitzurile. Ce? Să intrați pe aici. Mamă, e un hol așa îngust. Erau băi aici. Bine că ești mai în spate, e ok. Uite mă, cutia. Cristi, fii atent, dacă aveam o tablă Ouija aici, aici ne puneam să faci. Cristi, de ce ieri după ce am pus story-ul ăla, mult prea mulți mi-au răspuns și mi-au spus să nu mă joc cu chestii de genul și să nu mă joc cu o tablă Ouija, mai ales într-un loc de genul. Ce ați găsit, mă? Seringi. Seringi? What the fuck? Ups, am găsut aia nu mai e steril acum. Bineînțeles că nu mai e. Okay. Brangul ăsta. Ba da. Ah, m-am înțepat. Asta se bagă în mine. Si, da. Bă, ce a spus? Începe o mașinărie să facă zgomot și apoi se oprește. Bă, o auzi eu. Păi nu de aici. Ziceți mă, n-am doar eu. Eu n-am auzit nimic. Și eu nu. Nu vreau să zic. Cineva și-a aruncat bradul aici. Ia uite. Detectiv Valeria a găsit ceva, fii atent. Ah, okay. A primit. Asta e chimie, nu aruncă la grume. Tratament cu spirulină, ce asta? E scris de doctor, asta e. Ambicilină. Ia uite, nu uite de-astea.
Dar n-am auzit doar eu. Acum am auzit. Trece trenul. Ah, da, uite cineva la altă legislație aici. Bravo. Ia stângeți-vă puțin blițurile. Mamă, doar cu lanterna, nu te cred. Vreți să mor de inimă aici. Bă, cred că zidurile astea sunt recent construite. Hai, mă. Bine ați venit în casă, hai să facem un mic tur. Intrăm. Mamă, dacă nu intră un câine în picior. Aici este spa. Dacă pe perete. Nu știu, frate, eu am plecat. Eu am plecat. Bă, voi vedeți ce scrie aici? Plecați. Mai. Bine, pa. Ok. Rochima, tu poți să faci de asta. Coaie. Da, Irina, chiar merge. Chiar mă așteptam să se pornească ceva. Ceva ce nu vrei să vezi? Uite oglinda aia. Ok, urcăm la etaj. Ce-mi place să fiu cel mai din spate, primul care fuge. Marș, coaie. Urcăm și nimic ce trebuie. Acolo s-a strangulat altul. Să-i dea la care liceu, cum de zic. Ăsta ești chei caiețel de ăla pe care mă semnez când întârzi la liceu. Vlad, ai ceva de zis? Scrie numele meu? Nu cred! Vlad M. 17-11-2019. Asta a fost? O să mă bată mama. Bă, dacă veneam singur aici, eram c***t pe mine. E pubete, wow! Acolo ține bunica mea gem de pere. În ăla. Pere? Da, corect, de pere. Corect. De prune. Da, de prune, ăla-mi place, ăla-mi place. Ai găsit ruj? Da, uite. Haine, stai așa. Haine Gucci. Haine Gucci, uite, haine Gucci acolo. Marș, acolo e de la... Uite cum a picat tavanul aici. Mă sună domnul Luci. Ia să vedem. Da. E regulă acolo? Păi suntem pe aici, ne plimbăm. Bine, eu am ajuns, sunt aici. Am înțeles, bine. Iar am rămas ultimul, e în regulă. Sunt eu aici cu tine, Luciule. Fug primul dacă e ceva. Era un balcon sau ce? Mamă, e deschis aici? Hai cu mine, Ruchi, că mi-e frică. Bine, nu te folosesc. Mă, uite ce. O două secunde. Misiune imposibilă. Ah. Ce-ai găsit aici? Spiridușii? Bă, dar pică tot tavanul, gen... Bă, eu zic că, uite-te, da, vezi da, acolo da, colțul ăla, stâlpul ăla? Eu zic să... Not a good idea, da, to live here! Nu cred că-i bine să stau sub toată chestia. We should live! No! Go, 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 go! Ia ține, Ruchi, cum a fost pe terasă? Băi, mișto, numai că cade tavanul. Cade puțin așa, mai putem urca? Grama! Ai grijă! Eu-s băiat de treabă, aștept oamenii! Fetele la baie, ca întotdeauna. Da. M-a plăcut? Nu. Bia, ce faci? Cum te simți? Mie îmi place atmosfera. Cum adică îți place atmosfera? Ah, ai vrea să avem o întâlnire aici într-o zi? Mă duci aici la picnic? Hai să mergem pe asta. Ah, da! Te-ai gândit, gen. Asta se rupe imediat. Doamne, că se nu, n-ai, na, tu chiar vrei să mori aici. Not impressed, nicio reacție. Apreciez efortul, plămânii puternici. E un câine aici. E un câine aici la etajul 3? Puțu! Câte buce aici? Nu te cred! Bă! Bă, ai fericit! Un om cu un flash. Era doar vocea lui, azi, bă, cum... Eu n-am... Bă, ce căutați? Eu l-am văzut, eu l-am văzut, era cu flash. Avea ceva flash în mână. Lanterna avea. Marș, c***a, mi-a sărit inima, ești nebun. Serios? Da, e ceva și am fugit. Am auzit un câine. Câinele de aici, și formă... acum, nu? Nu, era un la nu, sus, la etajul 3. Da? Da.
Și nu mai intră nimeni acolo. Frumos pe aici. Da. Nu mai venim. Da, după ce am găsit un om acolo, acum mă întorc să fac un thumbnail minunat. N-ai tupeu. E în interesul meu să fac un thumbnail. Let's go. Let's fucking go. Let's go. Ah, ok, ne întoarcem. Oh shit, here we go again.